Bună ziua tuturor, sunt Aurotela. Iată-mă în fața voastră, încă amestec în cărțile pentru cei născuți în semnul balanței, sau mai exact pentru cei care aveți soare, lună, Venus, ascendent în balanță. Haideți să vedem ce primiți din seria aceasta de cărți, Animal Spirit, ce primiți ca și ghidaj pentru luna august. Balanță, soare, lună, Venus, ascendent în balanță. August 2019. Oh. Trei cărți. Interesant. Ați primit trei cărți. Aceste cărți sunt Căprioara, Cobra și Molia. Fac parte din semnele Pământ, Foc și Aer. Interesant este că la capătul acestui set de cărți aveți și un semn de apă. Însă o să mă concentrez pe acestea trei. Simt că unii dintre voi preluați energia acestei ființe delicate, Căprioara. Având și nuanța aceasta de verde, care este foarte venusiană, simt că e mai aproape de voi, ca și reprezentare de sufletul vostru, de esența voastră, nu neapărat de modul în care vă comportați. A trebuit să fac o mică pauză, pentru că, da, sunt într-un loc în care se lucrează și uneori sunt întreruptă. Spuneam că ați primit aceste trei cărți și simt că această căprioară vă reprezintă cel puțin în următoarea perioadă de timp, în luna august, poate și mai încolo, pentru că unii dintre voi ați învățat o lecție foarte importantă. Avem semnul pământului, semnul focului și semnul aerului. Posibil, această molie să vă fi reprezentat pe dumneavoastră într-o relație în care, se zice, ați fost arși. V-ați ars aripioarele într-un context. Molia reprezintă acea pasiune nebună pentru ceva care, într-un fel sau altul, poate fi distrugător. Poate fi distrugător. Pentru că ce face? Molia este atrasă de lumină. Și este atât de mare tentația către acea lumină, către acel foc, că e lumânare, că e bec, nu contează, da? Încât riscă să-și ardă aripioarele. Își pierde mintea, e semn de aer. Își pierde mintea în relație cu focul. Că poate e o persoană, nu contează zodia, e o pasiune, e o situație riscantă. O situație prin care voi ați trecut. O situație în care ați pus multă pasiune. Un exces de energie. Și această situație va arsa aripioarele. Interesant este că între molie și simt că aceștia sunteți voi în trecut. Și căprioară, există o cobră. Există un semn de foc. Evident, nu este obligatoriu să fie personaj. Dar se zice că atunci când apare cobra în discuție, cobra reprezintă imaginea profesorului care vine la timp.
Adică este un citat celebru: atunci când studentul este gata, apare și profesorul. Cu alte cuvinte, ați trecut unii dintre voi printr-o lecție, cel puțin una, dacă nu chiar mai multe, foarte dure, v-ați ars aripioarele și într-un fel v-ați pregătit, poate inconștient sau poate ați conștientizat la un moment dat, că în momentul în care ați lăsat această lecție, durere, situație să se ducă, ați devenit deschiși pentru profesor. Profesorul poate să fie invizibil, poate să fie un înger, poate să fie care vă ghidează, poate să fie o persoană care s-a dus într-un alt spațiu și vă ghidează, poate să fie o persoană reală. Nu e obligatoriu să fie semnul focului, dar în acest context focul este spiritual. Vă învață ceva. Vă învață ceva foarte important. Ce interesant că această cobră ce face? Vă învață așteptarea. Așteptarea înainte de atac. Sau așteptarea înainte de a vă demonstra, să zic, abilitatea, agilitatea, ceea ce ați învățat din lecțiile trecutului. Și ce ați învățat sau ce ar trebui să învățați sau să preluați în această perioadă? Iertarea. Pentru că această căprioară, evident, se vede cât e de blândă. Îi simți ochii umezind de dragoste, de dor, de melancolie, de nostalgie și de dorință pentru cei care v-ați ars aripioarele într-un context negativ. Plin de durere, sunteți chemați să învățați să așteptați, să așteptați momentul în care ce faceți. Cred că pentru unii dintre voi această așteptare vă va duce la o așteptare care vă și creează multă nostalgie și dor, am spus, și sensibilitate, dar când va apărea dragostea pe care o așteptați, oportunitatea, veți sări în față ca o cobră. Da? Cobra în spatele... În spatele vostru. E ca o energie care vă coordonează, vă ghidează, da? Am zis de un profesor. Ca o energie interesantă. Deci, cu alte cuvinte, chiar dacă păreți blânzi, venusien cum sunteți, delicați și frumoși și talentați, și manifestați o energie feminină, pasivă, pasivă e și cobra, până se apropie prada. Prada fiind ce? Că de fapt și una și alta așteaptă ceva. Însă una o așteaptă conștient, cealaltă o așteaptă pasiv, feminin. Dragostea. Pentru că avem un foc interior care arde încă în voi și avem și verdele acestea care reprezintă chakra inimii. Da? Cred că unii dintre voi sunteți chemați să manifestați această energie ca să atrageți, prada, mai repede, pentru că tot într-o situație de dragoste sau, nu obligatoriu evident, unii dintre voi v-ați cam ars aripioarele. Dar, repet, trebuie să învățați să așteptați. Nu contează cât. Ei, și acum în luna august manifestați această frumoasă energie. O aparentă docilitate, zic aparentă că în spate este ceva. Casa a șaptea, Marte, da? A relațiilor. Voi sunteți în stare să luptați pentru ceea ce vă doriți, că ați demonstrat-o și în trecut. Însă, deocamdată sunteți invitați să așteptați. Eventual să manifestați delicatețe. Clipiți din gene, trăgălași, zâmbiți și măcar în aparență creați această imagine feminină care este destul de puternică să atragă perechea, cerbul, da? Personajul puternic, protector, Martele, Marțianul, nu contează zodia, da? Perechea perfectă pentru venusieni.
Unii dintre voi trebuie să vă conectați și la emoțiile voastre, că aveți și steaua de mare. Și să schimbați ceva, pentru că steaua are, după cum vedeți, 5 piciorușe. 5 este un număr provocator care implică schimbare. Schimbați ceva în atitudinea voastră, da, schimbare și de mentalitate după lecțiile învățate. Eventual, apa corespunde foarte bine cu semnul pământului. Manifestați un pic mai multă emotivitate, emoții, căldură, am zis, protecție, în felul în care sunteți, ca să vină și focul pe care îl așteptați. Dar în această așteptare, repet, sunteți ochi umezi, dar urechile ciulite, da? Ochișorii umezi bat din gene, adulmecă, ce se întâmplă în jur, foarte, foarte precauți, că nu vreți să mai repetați experiența trecutului, foarte precaută și cobra, dar dintr-o altă perspectivă. Și aveți urechile ciulite, da? Și cobra are toate simțurile întinse la maxim. Simt că aceasta este o aparență, dar nu întâmplător, nu e o chestie de falsitate. Trebuie să practicați o anumită energie, repet, ca să atrageți ceea ce vă doriți, focul, pasiunea. Cobra, să nu uităm că este un simbol regal, o să mai vorbim și cu alte ocazii, că evident că va mai apărea. Așteptați ceva unic, ceva special, seamănă într-un fel și cu împăratul. Cu un rege de foc sau o regină, așteptați ceva impresionant. Pentru că vorba aceea, v-ați învățat lecțiile trecutului, v-ați ars și nu vreți să mai ardeți. Vreți să lucrați cu focul într-un mod armonios. Într-un mod armonios. Pentru că se poate lucra și cu focul foarte frumos. În acest motiv trebuie să vă conectați un pic și la latura voastră emotivă și să schimbați ceva în atitudinea voastră. Poate să fiți mai emoțional, cei care ați fost prea mentali, prea pasionali. Sunt cărți frumoase și cred că august vă pregătește pentru niște surprize care pot să vină prin septembrie, octombrie, rămâne de văzut. Cam aceasta ar fi etalarea. Rămâne să ne vedem cu cealaltă clasică în curând. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Vă pup, numai bine!